Dar și bine v-am regăsit pe acest canal, eu mă numesc Filip și astăzi, după cum vedeți, o să jucăm Car Parking. Vreau să spun de pe acum că am schimbat puțin orarul, dacă pot să zic așa. O să postez 3 videoclipuri pe săptămână. Sâmbătă și duminică nu se pune cum ar veni. O să postez luni, miercuri și vineri. Așa, și să trecem la videoul nostru. Mi-am cumpărat o mașină nouă și anume acest Dodge Challenger. Da. L-am tunat frumos. Și am cumpărat și tirul ca să fac un task. Sincer, mie îmi place. Să vedem ce task-uri. Așa, am uitat că suntem chiar aici. Mi-am luat gift rewards-urile ca să fac și eu pe video. Asta. Și această mașină și 5 coins. Frumos, frumos, frumos. Dacă tocmai o idee bună, o să vă arăt cum să vă tunați mașina și să o upgradați. În primul rând, intrăm la tuning pe motorul ăsta. Vă luați, vedeți că aici sus vă pare HP și Newton metru ăla. Exemplu, cel mai ieftin motor vă dă minus, vedeți că este cu roșu, dar cel mai scump vă dă plus, logic. Sunt mașini care doar cu acesta de 400 de mii le dă plus, cel mai ăla cu 200 le dă minus și chiar nici ăsta nu le dă mult, doar numai trebuie să dăm 26 de lei. Luați motorul ăsta care scrie plus, bine, și ăsta nu, deci de aici sus, nu neapărat, adică sunt mașini care ăsta le face plus mult la motorul, îi dăm set de mai multe ori să fim siguri. Apoi, la fel, turbo nu o să dea niciodată minus, din câte știu, numai dacă luați unul și apoi luați unul mai ieftin, adică ăsta 50, logica vă dă minus. Apoi roțile o să iau de off-road, aici e off-road, de asfalt și sport. Ăsta iar vă dă plus și e ieftin, rău. Ăsta e eco, vă dă plus, aici e frână, vă pare aici la brake, jos. Ăsta nu prea dă el de obicei plus, vedeți că vă arată aici cu un minus, aici, class shift tame. Luăm și ăsta, radiatorul ăsta sau ce ai, vă dă 50 de cai. Și asta sunt tobele, cum ar veni, asta e ce sună și asta e cancer de pușcă, care le puteți lua pe amândouă. Chiar dacă e de off-road, nu știu. Și apoi, aici sus pesele, dacă e de off-road, dați la travel, dați mai mult. Nu chiar sus de tot, depinde. El de obicei 22, puteți da cam 25 și aici în față. Și aici de asta nu face mare lucru. Eu de obicei lăs cum e la 4000, îl dau, nu știu, cu 5. Nu știu ce m-am obișnuit așa. Așa. Apoi aici, nu știu, dar încă nu mă știu cu astea. Apoi la exterior, adică la culori și alte treburi. Aici, nu știu, îs tatuaje, testuri, emoji, pești, nu știu, forme. Aici, aproape la final, sunt tatuaje colorate, marcă mai scumpe, logic. Eu nu să pun pentru că nu trebuie. Aici sunt părți. Vedeți? Eu nu știu, nu o să-mi iau. Vă puteți schimba și fața.
Păi, mamă, ce e monstru, mă, ăsta e monstru. Eu o să las normal. Aici, la fel pe spate. Și aici sunt barele. Capota. Și de asta cu motor afară. Dar unele astea de așa chestii. Bări sau depinde. Vedeți? Am pus videoclipul pe pauză că trebuia să plec undeva, dar n-am făcut nimic. Deci v-am zis. Apoi dat la aici steaguri. Să vedem steagul României ăsta. E 100 de coins, eu nu mă iau. Apoi aici sunt astea, numerele. Apoi becurile astea extern, sau nu știu cum să-l zic, în plus. Iau numai ăsta momentan. Ăsta, mai sunt astea și sau nimic. O să le pun astea amândouă. Puteți schimba și culoarea și aici la same colors aici. Dacă vreți unul așa și ăsta că nu mai știu cum era. Prima de dați pe same colors, dați culoare și apoi nu și vă schimbă automat alte. Eu să le pun albe. Apoi, dacă, nu știu, policeman ăsta, nu știu când am încercat. Aici sunt roțile, primele sunt cu coins, apoi sunt cu lei. Și apoi sunt cu bani în joc. Eu nu știu pe de asta. Și aici, chestia asta, aici, dacă vreți să schimb, adică la R în spate. Las că mașina fac după aia. Ăsta e cât de grosă să fie rota. Uitați-vă la rota de spate că e pe R acolo sus. Vreți mai trebuie să mai grosă. O să lăs pe grosă. Aici e cât de gros să fie cauciucul. O să lăs așa. Și aici cât de mare, să lăs așa mare. Dar eu vă zic să faceți și fâi față. Dar eu obicei le fac amândouă egale. Așa. Le dau să fie cel mai gros, să treacă bine acolo. Cam așa și cele mai mari. Scuzați-mă, dar din nou am avut un fel de mică problemă. Aici la locul ăsta, aici scrieți ce vreți să scrie pe roată, nu știu, de exemplu, nu știu. Și aici bolding dacă să fie mai gros sau italic, așa înclinat. Eu las așa și aici culoarea. Aici la puteți schimba scrisul, felul în care scrie. Să las ninja. Și acum să trecem la colorare, cum să zic. Aici sus vedeți că scrie car, adică mașina. O să o fac. Dacă apăsați aici pe spray-ul ăsta și cu roțile, dați aici o să fie culoarea originală. Eu o să lăs asta. Aici sus și jos înseamnă mat sau strălucitor, să lăs mat. Și aici la main îi culoarea în sine. Dați pe săgeata asta și specular aici, nu știu, construct cumva. Cu cât e mai sus, cu atât e
tractul mai mare. Dacă dau pe albastru și dau ușor în sus, vedeți, se face albastru. Așa, nu știu ce, să pun roșu și să dau puțin. Apoi dați iarăși o să fie reflecție. Vedeți, eu o las pe negru. Apoi aici zroți. La fel și aici o să las negru mat. La specular așa gri deschis și reflectă un roșu. Apoi window îi doar coloarea și specularul ăsta. O să las puțin să se vadă înăuntru. Aici nu mai este reflexion, vedeți? Apoi aici culoarea becului, vedeți? Aici, dar că e gratis, eu știam că trebuie să dai bani. Aici e fumul, dar nu. Trebuie bani, logic. Nimic nu e pe gratis. Și Kelpris, adică este de la frână, vedeți? Eu o să le las roșu așa mai închis. Nu chiar așa. Cam așa. Și nu știu. Cam așa îmi fac eu mașina. Pot să pun și ceva tatuaj din asta. Să cam cum ar da mai bine. Ori să pun aici la final de carbon. Adică nu, așa cred eu, dar cel mai probabil. Sincer, nu arată bine, nu știu, nu o să... Cam aceasta este și mașina. Să dăm o tură. Bun. Să vedem interiorul. Frumos. Pe interior avem și de asta CarPlay. Tot trebuie 4 locuri sau 5, cum îi zice. Dați un like fix cum scrie pe roată dacă vă place mașina. Și nu știu, să vă mai arăt, nu știu, nu neapărat tutorial, așa chestii despre jocuri. Trebuie să fie și tutoriale, dar mai încolo puțin. Să răspundă bine. Să vedem un pic la front. Stați să întâlnim. Stai să dau aici. Și la cum o să fiți la interface, la grafică și aici la car. Recomand aici aici la RUD, FUD, AUD, să dați pe, cum e așa, să dați pe AUD, că AUD înseamnă 4x4, RUD să tragă spatele și FUD să tragă fața. Dar eu o las pe 4x4 pentru că trage mai bine.
Am greșit puțin măcar. Am spart stop. Oi. Dăm pe manual și întâia. Vrem. Hai că am urcat. De toți banii. Dăm băgăm la doua. Dăm pe automat. Ce? Aici este modul drift. Cam acesta a fost și clipul. Uitați să dați un like și pa!